Bun venit, sunt Alex și acum o să vă arăt colecția mea de petarde. Deci am aici 4 cutii de fluturi. Știți, care face și în sus. 4 cutii. Cu câte 12 bucăți. Acum am 2 rachetuțe care se duc în sus și bubuie. Aceasta mi s-a rupt chestia asta, așa, am lăsat doar fitilul. Asta așa e. Să pune și în sus. Aici am 2 pachete de petarde cu 2 focuri. 2 focuri, se vede. Așa. 2 bucăți. Deci aici am niște, tot așa, niște rachetuțe cu tip albine. Și aici nu știu ce, cred că sunt niște fluturași, nu știu. O să deschidem împreună. Și o să înțelește, pentru că asta l-am luat. Asta cred că e artificiu. Și aici tot artificiu. Așa. Sfăcutul și o să deschidem. Frumos! Uitați, cred că un tip de vulcan. Așa este, vedeți, este așa și un fitil. Bun, cu asta așa ceva avem. O punem în loc. Acum vreau să vă arăt. Acum vreau să vă arăt, aici am o baghetă mai mare cu 80 de focuri. 80 de focuri baghetă. Așa. Și acum mai am 4 baghetuțe mai mici cu... Nu văd dacă scrie... Cred că cu 32 de focuri. În fine, da. Așa. Aici sunt ultimele artificii pe care le am. Deci aici am un flaut care se duc... le trageți de aici, cred... Nu știu cum să vă zic. Nu știu ce e. Să facem împreună. Dacă sunt niște petate mai mari. Și sunt îmbrăt aici să vedem. Vedem așa, o să facem încet. Ceva, da. Cum bănuiam că mi-am avut, dar aceasta mi se... Este ruptă ultima, nu este ruptă. Dați foc aici, deci este... așa, este în felul următor. Și aici aveți un fitil și explodează toate și se duc. Sau cum mai face ca flou. Sau toate până la cea mai mare. Cea mai mare face cea mai mare. Bam! Așa. Aici avem 6 vulcanuri. 6 vulcani. Așa. Aici chiar nu știu ce e. Tot cum am și o să desfacem împreună.
asta cu mâna. Acum pot să spun marea colecție. Curios, frumos, oricum e acolo și cred că stai în sus. Ce origine aici are un fitil și dăm foc. Frumos și acesta. Next. Motorul. Aici am niște petarde, francez fel mai multe și să vedem subiectul. Nu aici. O să vedem aici că și puteți să aibă fitil. În fine, au... Nu știu cum am avut și anul trecut, dar nu știu unde e fitilul. Ce să vă spun. Trebuie să-l desfaceți. Ce înăuntru fitilul. Deci, sunt așa și explorez mai multe petarde deodată. Am 5 bucăți. Și așa. Și acum, ultimele ce vreau să vă arăt sunt pot să le iau mă. Sunt 10 cutii de petarde, așa. Sunt în același 1060 de bucăți. Acesta a fost video de săptămâna aceasta, like și subscribe.